Ei, ei. Bună, bine ați venit. Astăzi am să vă zic despre o comunitate care a reușit astăzi să fie uniți, unul lângă altul fericiți. Este vorba și de pasiune, pasiune pe patru roți. Când îi vezi ca niște piloți, mașini cu cai sport, jante, mașini modificate. Este o pasiune pentru majoritatea să facă carul mituri pe șosea, să se audă în industrie și în toată țara. Ei sunt Cars of Angels, mașini modificate au și își doresc să ajungă de departe. Uite băieții cum scrie în acte despre mașinile lor părcate. Ai mașini modificate, ai femei care se uită la toate cu o femeie în dreapta, că e numai a ta. Ești bogat doar că o ai pe ea și un vis îndeplinit când la miezul nopții, când e vorba de mașini. O modificare la care ai ajuns departe, ai trecut peste toate. La volan în fiecare an, ești bogat, că ai crescut lângă o familie care și-ar dă viața pentru tine, că tu să fii bine. Este vorba și de pasiune, pasiune pe patru roți. Când îi vezi ca niște piloți, mașini cu cai sport, jante, mașini modificate. Este o pasiune pentru majoritate. Să facă car mituri pe șosea, să se audă în industrie și în toată țara. Ei sunt Cars of Angels, ei sunt Cars of Angels. Mașini modificate este o pasiune pentru majoritatea. Să facă car mituri pe șosea, să se audă în industrie și în toată țara. Ei sunt Cars of Angels. Mașini modificate au și își doresc să ajungă de departe. Uite băieții cum scrie în acte despre mașinile lor parcate, mașini modificate. Ești bogat doar că o ai pe ea și un vis îndeplinit când la miezul nopții, când e vorba de mașini. O modificare la care ai ajuns de departe, ai trecut peste toate, ai trecut peste toate. La volan în fiecare an, ești bogat, că ai crescut lângă o familie care și ar da viața pentru tine, că tu să fii bine. Că ai trecut peste toate, ai trecut peste toate, ai trecut peste toate. La volan în fiecare an, ești bogat, că ai crescut lângă o familie care și-ar da viața pentru tine, că tu să fii bine.